water scarcity, plastic pollution, and so on. Consumers are seeking more nature and less waste. They are increasingly willing to adapt their own behavior to become more sustainable. The two formulas that we are presenting here are over 98% of natural origin. Bun tuturor și bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. Am început un daily vlog, să-i spun așa, de ieri, deși am filmat probabil vreo 20 de secunde și astăzi tot la fel. Asta pentru că mi-am cam ieșit din ritm, să spun așa, nu am mai filmat daily vloguri, cred că în perioada vlogmasului. Dacă auziți ceva, este fântâna pisicii. Și m-am decis pentru că nu am foarte, foarte mult timp liber și nici nu am unde să filmez pentru că v-am mai spus, urmează să mă mut, nu mai am confort, să zic așa, sau un loc unde să pot filma foarte frumos sau drăguț măcar, nici aici, nici în cealaltă parte, plus că mi-e destul de greu să mă plimb, să îmi găsesc un loc unde să filmez, în fine, și merg și la cabinet zilnic de luni până sâmbătă. Uneori merg sâmbătă, alteori nu. În fine, astăzi am filmat două videoclipuri, de fapt unul pentru mine, unul pentru Raluca. Am filmat două challenge-uri foarte amuzante, cred că o să vă placă foarte tare, cel puțin așa cred eu. Noi ne-am amuzat, acum să vedem ce o să iasă. Ieri am fost să mănânc clătite la Maison de Crepe. Apoi am fost la un restaurant ceva rustic prin drumul Taberei, dar am rămas fără baterie și nu am mai putut filma nimic. Iar când am ajuns acasă m-am apucat să fac curat pentru că astăzi mă uit la Bravo Style și nu voi avea timp. Știam că voi filma, bla bla bla, știu, vorbesc super mult. Iar astăzi, de când m-am trezit, am fost la cabinet și m-am machiat, m-am pregătit și am avut un fel de eveniment, să zic, de la Garnier. Sigur, v-am știut câteva secunde pe acolo. Era prima mea invitație la un eveniment, doar că din păcate s-a ținut online pentru că COVID, în fine. Și cam asta, am ajuns acasă de ceva timp. Încă nu am mâncat, este oricum 8, 9 sau ceva. O să vreau să fac și ceva să mănânc. Ceva prăjit, probabil pentru că nu mă pricep la mâncăruri gătite, bine. Și vreau să mă apuc puțin să editez videoclipul meu și să mă uit apoi la Bravo Style pentru că sunt un mare fan și îmi place să mă uit foarte tare. Ideea este că nu știu ce se va întâmpla în acest... Sper că mă vedeți cât de cât bine pentru că nici nu știu cum să țin telefonul, filmez cu telefonul pentru că camera este mult mai grea. Și nici nu știu ce vă voi arăta, nu știu nici măcar ce voi face, dar am spus să vă mai pun puțin la curent cu ce se întâmplă în viața mea. O să vă arăt mâine și cabinetul în cazul în care aveți cățel pisicuță și vreți să îl tundeți, să-l spălați, să-l îngriziți. Momentan nu este deschis cabinetul, este deschisă doar partea de grooming, dar vă voi arăta mâine. Mai târziu aș vrea să vă arăt și rutina mea de skincare pentru că este puțin schimbată. Mâine poate o să vă arăt și rutina de skincare de dimineață pentru că este diferită. Și poate o să vă arăt și ce produse de make-up le folosesc, fapt care sunt produsele de make-up pe care le folosesc în ultimul timp pentru că și acelea s-au schimbat. Unele s-au schimbat de fapt. Mâine probabil o să merg și la Diana, la coafor. Cred că îmi tremură puțin mâna. Iar mai departe nu știu ce se va întâmpla, vom vedea noi pe parcurs, dacă nu am nimic de filmat interesant, poate voi filma vineri, în weekend sigur voi face ceva, mergem pe undeva și aș vrea să țin vlogul acesta până în weekend, să vă arăt ceva drăguț, interesant. Am primit și o pereche de balerini despre care vreau să vă vorbesc pentru că sunt 100% din materiale reciclabile. Mi se pare o idee foarte bună, iar eu cel puțin nu am nici o pereche de încălțăminte din materiale reciclabile. Așa că din acest motiv am și acceptat această colaborare, să zic. Nu sunt eu un mare fan al balerinilor, dar cu siguranță îi voi purta pe aceștia.
am și un cod de reducere, dar vi-l voi spune mâine când am să vi și arăt. Cel mai probabil am să-i port mâine, sunt la cabinet oricum, nu sunt acasă, dar o să vi-ară mâine și vă povestesc mai multe. Se întâmplă momentan, merg să gătesc, e mult spus, să fac ceva de mâncare și mă pregătesc pentru Bravo Steve. Așa că, acestea fiind spuse, făcând și eu această introducere în sfârșit după două zile, ne auzim puțin mai târziu. Și am revenit după Bravo Style. Probabil nu mă văd extraordinar de bine pentru că am aceste lumini doar pe partea asta, iar dacă le stinge, nu cred că vreți asta, m-am gândit să mă demachez împreună cu voi și să vă povestesc una alta, pentru că mi-am dat seama că v-am spus despre balerinii aceia care sunt făcuți doar din materiale reciclabile, dar nu v-am povestit despre Garnier. Cel puțin așa mi-am amintit, pisica mea face pe aici niște chestii. V-am arătat, v-am spus și mai devreme, câteva secunde din prezentarea, să spun așa, pe care am avut-o astăzi cu cei de la Garnier. Voiam să vă spun, am scris aici pe telefon pentru că eu cu cifrele la această oră 1.20, nu, 1.52, nici măcar ora nu mă văd bine, vă dați seama. Și-au propus ca până în anul 2025 toate ambalajele lor să fie reutilizabile și reciclabile pentru a reduce 37.000 de tone de plastic virgin. Nici nu mă pot gândi cât înseamnă, e enorm, vă dați seama. Deci vor practic toate aceste ambalaje să fie 100% reciclabile, reutilizabile, ceea ce mi se pare o decizie, o idee, ceva foarte, foarte bun. Dacă ar face toate brandurile de make-up, de păr, de ce vreți voi, acest lucru, am avea o planetă mai puțin poluată, părerea mea. Trebuie să facem toți câte un pas mic pentru o planetă mai sănătoasă, să-i spun. Nu știu exact dacă sunt chiar cuvintele potrivite, v-am spus deși foarte târziu, dar eu vă spun cu cuvintele mele, să zic așa. Nu vreau să insist foarte tare pentru că poate nu toți ați intrat aici să vedeți, să vă vorbesc eu despre asta, însă dacă vreți mai multe detalii, intrați pe pagina lor de Instagram și veți găsi acolo toate informațiile despre această idee, propunere, sau cum să o numesc, nu am idee, sunt foarte obosită. Bun. Acum o să mă demachiez. Am primit ieri de la... Nu ieri, de numai 16 ce sunt. Am primit duminică de la mama mea această apă micelară, de la Sephora, de ceva cu zinc. Am încercat-o o singură dată atunci. Mi se pare că mă ustură puțin tenul de la ea. O mai încerc acum o dată, dacă nu, la revedere, nu mă încerc. Am citit acum pe net, pentru că m-am uitat să văd ce ingrediente conține, dar am găsit ceva foarte interesant. Ambalaj ecologic 100%. Și scrie așa, recipientul este fabricat din 100% plastic reciclat. Ceea ce mi se pare, din nou, super, super bine. Ideea este că, din păcate, conține parfum. Scrie că este pentru ten sensibil, însă pentru mine nu funcționează, cel puțin momentan. O mai testez o dată. În cazul în care nu văd niciun fel de iritație sau ceva, poate o mai folosesc din când în când, nu se știe. Prețul este de 64 de lei. Iar aceasta cred că este 30 de lei, până în 30 de lei și mi se pare mult mai bună. Aceasta nu are legătură cu ce v-am povestit mai devreme, este cumpărată din banii mei, o folosesc de foarte mult timp, cine mă cunoaște știe, doar că mi se pare, asta are 700 ml și costă sigur 30 de lei
Și asta are 400 de mililitri și costă 64 de lei. Și mă ustură tână. Ok, o mai testez acum. Mă enervează foarte tare aceste ape micelare pentru că eu când vreau îmi sare, după cum se poate vedea, pierd foarte mult produs. După ce că se întâmplă, ce se întâmplă, și irosesc foarte mult produs. Iar acum voi continua cu apa mea micelară pentru că nu vreau să agresez tenul în vreun fel, pentru că abia și-a revenit și el cât de cât sărăcuțul și nu vreau acest lucru. Cu siguranță cred că o voi termina, despre asta vorbesc, asta în cazul în care nu mi-apare vreo iritație sau ceva. Dacă se va întâmpla asta, va ajunge să șterg palețelele cu ea. Sper că se vede destul de ok acolo, v-am spus, din cauza luminii, nu știu exact cum arată. Acum o să merg să mă spăl cu gelul de curățare de la CeraVe sau CeraVe, cel cu acid salicilic. Nu o să iau camera cu mine pentru că mi-este greu, dar trebuie să pun trepiedul. O să vă las o poză undeva pe aici să-l vedeți în cazul în care nu știți despre ce gel de curățare vorbesc și în seara asta voi folosi dispozitivul Foreo, nu știu exact dacă este 1, 2, habar n-am, primul dispozitiv care a apărut. Îl folosesc cel mult o dată pe săptămână pentru că mi se pare că nu aș vrea să-mi agresez din nou tenul pentru că este până la urmă o exfoliere și oricum gelul de la CeraVe exfoliază foarte blând tenul, așa că da. Încă un lucru vreau să vă mai spun despre acest gel de la CeraVe. Nu-l folosesc în fiecare seară, îl folosesc o seară da, o seară nu. Eu folosesc și mask gel, să vi-l arăt imediat, acesta, mask acne gel, pentru că de fapt sunt două, iar eu îl am pe acesta cu 3 ingrediente, să zic așa, celălalt are mai multe și din câte știu eu se ia pe bază de rețetă. Oricum mi-a fost recomandat de medicul dermatolog și în seara în care nu-l folosesc, la fel îl folosesc o seară da, o seară nu, când nu folosesc mask gel, folosesc acest gel de la CeraVe și mâine seară voi aplica doar ăsta și mă voi curăța cu gelul de la CeraVe, cel verde, o să vă las și cu acela o poză. Bun, după ce mi s-a uscat tenul, eu înainte foloseam crema aceasta de la La Roche-Posay, Tolerian, o știți, am folosit-o, am terminat multe recipiente și s-a terminat și am primit acestea două de la Garnier. Dacă mă urmăriți pe Instagram, acesta este Hyaluronic Aloe Jelly. Acesta este Hyaluronic Aloe Cream. Bun. Și o mască. Și pentru că mi s-a terminat crema mea, am spus, dacă tot le am pe acestea, să le încerc. Există un lucru care nu-mi place la această cremă, bineînțeles, pentru că eu mereu trebuie să găsesc ceva. Ultimul ingredient este parfumul. Conține 4% parfum. Ideea este că nu mă deranjează, chiar am folosit-o și în zona ochilor, nu m-a deranjat, nu mă ustură, nu am iritații, cred că o folosesc de 5-6 zile zilnic. Am folosit-o și dimineața și seara și nu am avut vreo iritație de la ea, deși conține parfum. Găsiți voi lista cu toate ingredientele, eu nu sunt medic dermatolog, nu știu exact. Știu doar că nu este bine să folosim parfum pe ten. Acum, nu mi-a provocat nicio iritație, așa că și nici nu am văzut, nu știu, puncte albe sau ceva. Așa că am zis, ok, hai să o mai testez, poate este ok. Asta fac momentan, în cazul în care văd vreo schimbare, renunț la ea, pa la revedere, să nu te mai văd. Și este foarte, foarte cremoasă. Și aplic puțin.
Iar pentru că, după cum v-am spus, urmează să mă mut, mi-am dus cam toate majoritatea produselor de aici. Mi s-a terminat crema de ochi de la Kiehl's și nu mai am absolut nicio cremă de ochi aici, momentan. Ar trebui să ajung la celălalt apartament să-mi iau de acolo cremă de ochi. Dacă nu și ajung mai repede în mall, probabil îmi voi cumpăra alta, însă nu știu exact ce se va întâmpla mai repede. Aș vrea să folosesc tot cea de la Kiehl's, însă mă mai gândesc. Bun, și aplic această cremă. Și ce mi place mie să fac în ultimul timp este să iau această rolă Jag. Este cumpărată din Jumbo și știu, scârție pentru că este din Jumbo. Am văzut la farmacii unele, cred că aveau prețul de 100 și ceva de lei. Acum nu știu ce aveau în plus. Și pe acesta cred că am dat în jur de 15 lei sau maxim 20. Și fac asta, nu știu, câteva minute. Și o să mă dau și cu balsam, dar este lângă pat pe noptieră pentru că mereu vreau să îl aplic înainte să adorm. Cam asta este tot ce fac seara. V-am spus, am încercat să renunț la foarte multe produse aiurea. O dată pe săptămână îmi aplic și o mască de față de tip șervețel sau îmi fac o mască acasă sau orice am eu chef în ziua respectivă. Și aș vrea, dacă tot am început să vorbesc, să vă povestesc un minut și despre părul meu. Pentru că mie mi se pare că arată mult mai bine. Dacă mă urmăriți de un miliard de ani, uitați-vă ce păr lung am. Mi se pare și vouă sau e doar în capul meu? Dacă mă urmăriți, mă tot plângeam eu acum, nu știu dacă un an, că îmi cade foarte, foarte tare părul, că parcă sunt cheală, și multe alte lucruri. Eram și blondă pe atunci, cu siguranță. Am renunțat, după cum se poate vedea, la blond. Aici este culoarea mea naturală. Nu m-am mai vopsit de 10 luni nu m-am vopsit și nu prea cred că mă voi vopsi prea curând. Știu că se vede ciudată trecerea, însă prefer să-și mai revină el puțin. Săptămâna viitoare cred că merg și la tuns, dar foarte puțin, doar vârfurile. Și aplic 2-3 picături de tintură de ardei iute în prima șamponare. Asta este ceea ce fac și cel mai important, cred eu, sunt aceste pastile for capil. Le iau de 3 luni jumate. Am mai uitat, sinceră să fiu, mi-am adus și uleiul. Folosesc cam o pompiță jumate. Le iau cam de 3 luni jumate, dar am mai uitat. Asta se întâmpla pe la început. Uitam să iau o zi, luam din nou. În fine, tratamentul se ia 3 luni și 3 luni pauză, din câte știu eu. Însă eu am cumpărat un recipient pentru o lună, iar apoi am găsit pentru 3 luni și era mult mai avantajos la preț, așa că am luat 4 luni. Nu cred că are ce să se întâmple și vreau să le termin. Cred că mai am pentru 10-12 zile, ceva în acest gen, și termin, apoi voi lua pauză. Încerc să nu rusuc deloc cu feonul, foarte, foarte, foarte rar. Cu placa la fel îl fac foarte rar când am vreo petrecere sau când vreau să filmez ceva mai special, ondulatorul exclus. Nu-i fac absolut nimic, însă eu zic că arată puțin mai bine.
Sper că nu doar în imaginația mea este... arată mai bine și mai lung și mai sănătos. Acum aștept în comentarii părerile voastre, pentru că cine mă urmărește, am spus, probabil știe problema mea. Și ce îmi place să fac este să-mi fac o coadă împletită seara, foarte, foarte lejeră, pentru a nu se încurca și pentru a nu mânca pisica, sincer să fiu, pentru că uneori se face foame și mai mănâncă din părul meu. Și cam asta. Momentan o să vă las, mă pun să dorm, dator cu balsam de buze și gata, somn. Și ne auzim mâine dimineață. Nu cred că vă voi arăta rutina de dimineață, pentru că deja cred că am vorbit foarte mult despre asta. Așa că vedem noi ce mai facem mâine. Până atunci vă las. Noapte bună mie, somn ușor mie. Iar pentru voi ne vedem în câteva secunde. Și pentru că ultima oară când am vorbit cu voi aveam părul total altfel și mă lăudam eu cu părul meu minunat, care mi se pare mie că mi-a crescut și arată mai bine, m-am decis să mă fac cumva roz. Nu știu exact cât de bine se vede. Am fost ieri până la salon la Diana. Este un șampon nuanțator, puțin așa am înțeles. Și am zis să încerc, pentru că v-am spus că nu vreau să mă vopsesc, nu vreau să mai adaug niciun fel de vopsea permanentă, momentan. Aș vrea să ajung să am nuanța mea adică aceasta cu tot părul. Și apoi mai vedem ce voi mai face. Aștept să-mi spuneți în comentarii cum vi se pare. Poate data viitoare mă fac albastru, cine știe. Deși eu până acum nu eram deloc fan păr roz, roșu, albastru, habar n-am. Dar pentru că aveam multe nuanțe de nuanța mea, mai era un maroniu, un habar n-am, aici spre vârfuri era mult mai deschis. Am zis să fac cumva să fie o nuanță cât de cât. La fel pe toată lungimea părului. Ei bine, astăzi când m-am trezit am primit acest super pachetel. Nu știu ce se află în el, văd că este de la L'Oreal. Nu vă arăt să nu vedeți cumva adresa mea și a venit peste mine. Îl vom desface împreună. De obicei primesc mail când urmează să primesc ceva, dar această dată nu am primit, așa că de asta sunt surprinsă. Aceasta este punguța, unde se află 4 produse. Acum îmi amintesc că am văzut pe Instagram la alte fete ce se află aici. Avem un șampon Botanic Therapy, este cu miere. Nu știu ce scrie aici pe spate, șapon pentru părul deteriorat cu vârfuri desficate. A, apropo, m-am și tuns, am uitat să menționez asta. Mi-am tuns din vârfuri cât de cât puțin, foarte puțin. Eu am mai testat astfel de șampoane din... era o gamă, cred, cu cocos și încă ceva, dar nu mai știu exact cu ce. Am avut și șampon și mască și balsam. Mai am... șamponul l-am terminat, balsamul l-am terminat, mai am doar puțină mască. Dar cu siguranță voi începe să-l folosesc pe acesta. Și aici am mască reparatoare cu textură ușoară pentru păr deteriorat cu vârfuri desficate. Chiar sunt foarte curioasă. Balsam am spus că nu mai aveam, aveam doar mască. Asta este tot mască, dar nu contează. Este o la perfumiere. Miros super, super bine. Le voi testa în curând. Apa micelară nelipsită. Sigur ați văzut... în minutele ce tocmai au trecut, când făceam rutina de skincare, că mai aveam super puțin apă micelară în acest recipient și tocmai bine am una nouă, deci super, super. Și aici avem un antiperspirant, nu conține alcool, sunt scris pe spate, concentrația 72 de ore. Habar n-am, nu am testat niciun fel de astfel de produs, cred că este roll-on. Să vedem. Da, nici măcar nu am avut așa, am avut doar spray, normal, dar nu știu dacă am avut de la Garnier, așa că îl vom testa și pe acesta să vedem cum o să fie. Mulțumesc tare mult, Garnier, sunteți la fel de drăguți ca de fiecare dată. Și pentru că suntem la, să spunem, pachete de PR, sau cum vreți voi să le spunem, v-am spus și de acei balerini, care sunt făcuți din... materiale reciclabile, aceștia sunt. O să vă arăt mai aproape. Am aici și cutia.
Sunt de la Ivaya. Sper că am pronunțat bine, nu știu exact dacă se pronunță. Trebuie. Sunt mărimea 36. Uitați cum arată. Arată cumva ușor, foarte mari, așa am crezut și eu când i-am văzut, dar în picior arată mult, mult mai bine. Și am și un cod de reducere pentru ei în cazul în care vă plac. Trebuie să caut mail-ul, că am uitat codul de reducere. O să vă las eu link-ul în descriere, iar codul de reducere este Alexandra pentru 10% extra reducere, discount, cum vreți voi să-i spuneți. Și cam astea sunt produsele pe care le-am primit în ultimul timp. Balerinii au ajuns încă de câteva zile, atât v-ați spus, au ajuns astăzi la mine. Dacă uite am ajuns la cabinet, zic să vă arăt puțin, să fac un mic tur, în cazul în care veți și voi să veniți și probabil voi încheia aici vlogul. Nu aș vrea să fie foarte lung. Mâine o să fac ceva interesant cu Sabina și duminică am vrea să mergem la Palatul Mogoșoaia și cred că voi începe un nou daily vlog mâine, dar mă mai gândesc. Vedem acum să vă fac un mic tur al cabinetului. Cam aceasta este intrarea, foarte, foarte drăguță. Acolo avem și numerele de telefon. Aici am pus cățeluș, pisicuțe și toate cele. Și aici este o pisicuță, aceasta. Mi se pare că seamănă foarte, foarte tare cu pisicii. Așa. Avem și pe cealaltă parte, pe partea aceasta. Cabinetul este pe calea Premiu numărul 92, dar dacă intrați pe Facebook și căutați BeautyVet, veți găsi acolo toate informațiile. Aici a ajuns chiar astăzi această canapea super, super drăguță. Sper să-mi pună și puțin focus. Aici o să stau eu să mă relaxez. De ce nu-mi pune focus? Așa. Și vreau să filmez și un vlog aici. Aici am recepția unde stau eu liniștită și fericită. Aici sunt peștii super, super drăguți. Ia uitați, se cam sperie ei, sunt cam speriați. Aici o să fie cabinetul și în spate va fi chirurgia, dar încă nu intru acolo pentru că nu este gata amenajat, mai durează puțin. Ar trebui să aprind și lumina. Aici este un cântar unde vă cântărim animăluțele, un televizor super super și intrăm în partea de cosmetică și aici se întâmplă toate lucrurile. Aici tundem cățelușii, pisicuțele, aici sunt chestii, nu e treaba mea. Aici, opa, iau-te și de sus a deschis. Aici am pus chiar și o bandă LED să se vadă mai bine cățelușii. Uitați-mă și pe mine și părul meu roz. Și acolo la fel este o bandă LED. Mi se pare că stau mult mai cu minți când se văd în oglindă cățelușii, sau așa mi se pare mie. Habar n-am. Aici este o cușcă în cazul în care ajung mai devreme stăpânii cu cățelușii, îi pun aici să stea liniștiți până este rândul lor la tuns. Mai departe mergem în spălătorie și aici am la fel același stil de dulap, să aprindem și lumina. Aici este cădița unde îi spălăm, iar aici îi uscăm cu acest sofiator, cred că așa se numește. Ce mi se pare mie foarte tare la aceste măsuțe este că sunt electrice. Și le coboară în funcție de cât de înalt este cățelușul sau pisicuța. Cam așa arată. Mie îmi place foarte mult, sper să vă placă și vouă. Așa, cam asta este. V-am spus, aici sunt încă două camere sau încăperi, cum vreți să le spuneți. Doar că încă nu este mobilat tot, așa că o să vă arăt când o să fie gata, în cazul în care
vreți și vă interesează ce îmi place părul meu rozabial, să fac și eu niște poze. Nu por masca pentru că momentan sunt singură, doamna doctor este afară. Sper că v-a plăcut micul tur pe care l-am făcut pentru voi. Poate să găsiți ceva interesant în acest vlog. Am spus să vă mai pun așa puțin la curent, să vă mai arăt ce fac, unde stau. Ia uitați-mă, sunt aici la recepție. În cazul în care vreți să vă tundeți animăluțele, eu vă voi aștepta aici. Îmi puteți scrie și mie pe Instagram, în cazul în care nu găsiți pagina de Instagram, deși eu o să vă las în descriere. Și cam asta a fost pentru astăzi. Sper tare mult că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, puteți da un like, un share pe Facebook, pe Instagram, să dați un comentariu, să spuneți ce alte idei de vloguri mai aveți. Poate o să filmez aici la cabinet, pentru că momentan stau o mare parte de timp aici. Oricum, trepiedul, ring light-ul, toate luminile sunt în cabinet, acolo unde nu v-am prezentat. Asta pentru că mie nu mai ieșesc să filmez aici. A fost super tare mult că v-a plăcut. Pe mine mă găsiți și pe Instagram, și pe Facebook, și pe TikTok, și pe mail. Iar eu până la data viitoare, vă super pup!